Asta este Lăpușnea, asta este biserica care spunem că e ctitoria lui Radu Voievod, Radu Beg, cum îi zic sârbii, și banii pentru construirea ei a dat parcă la Poenariu. Asta este ceva ce e așa păstrat în lume, din gură în gură, dar noi nu avem despre asta, nu avem documente, dar singur document pe care îl avem este că e ctitoria lui Radu Voievod. Există și fresca ctitorului, el cu soția lui, dar foarte slab se vede, dar e important că coroana se vede și seamănă cu coroana lui Ștefan cel Mare, Sfântul Voievod. Deci așa când intrăm, mi se pare că e ceva înăuntru, dar o să vedeți în ce stare se află. În stare de asta data trecută când am fost, grinda asta era sus, dar acum aici e o jos. Domnului. Radu Voievod, deci coroana se cunoaște de supra, textul din păcate nu se mai credem că din adâns și-a lăsat să se distrugă, dar aici scrie că Radu este și că e pictată în 1507, mi se pare, nu mai țin minte. Asta am aflat într-o carte din 1933 ori 34 și în perioada aia s-a văzut încă textul și i-a scris. Dar vă dați seama cum s-ar vege alea să fi fost conservate și ele să nu fi fost lăsat, dar eu spun, în adâns e lăsat. Deci Sfântul Arhidiacon Ștefan, cadelnița, mână, ornamentul foarte bine se cunoaște și unde e el și deci ăsta ornament ca o feroangă și am cât s-a păstrat aici, deci când e închis. Dacă ți-a distrus unde nu e închis. Și până în zi de astăzi să tași. Aici se cunoaște unde a fost pișorul Sfântei Mesă și e un lucru important că și asta se păstrează. Dar spun, cumva trebuie să ne șteargă rădăcina de aici și îi fac tot să facă aia. Asta este adevărul trist din Timoc. Nici departe, nici aproape, nici departe, nici aproape. Ai la capul pământului, sub polata cerului. La umbrița chiului, la umbrița chiului. Bas la masa stințelor, la masa stințelor. Ai la umbrița chiului. Mândră neasă miasă închisă, dar nici necuprinsă, dar nici stință necuprinsă. Da la doi de acord de masă, da la doi de acord de masă. Da să vezi care e sagea, da să vezi care e sagea. Ai sânge, Doamne, sticile, tot puneam cu familie. Cu frații cu pantelie, cu soră sau o părlia. Ce trăslește cu mânie, ce trăslește cu mânie. La el nu e veresie, la el nu e veresie. Mai întâi s-a vorbit cum și de toate aici că se facă zăvecină. Am avut eu moșii mei bătrâni și a fost visalie, muzică, joc, câte noaptea până la zi. Zapisc, cum zicem noi, ori troiță, cum zic unii,
Pe bine, în istoria noastră, aici unde nu prea a fost biserici, ori a fost biserici de parce, lumea tot a avut nevoie vreundeva să se adune și să se roage la Dumnezeu. În locul bisericilor s-a făcut așa zăpiscuri, într-un lemn, s-a tăiat în coajă cruce, ori s-a făcut în piatră vreundeva, ori s-a făcut crușile de lemn mari și s-a pus pe locul ăla. Locul ăla s-a sfânțit și cum am auzit, în tot anul când e sărbătoarea aia la care este închinat locul ăla, s-a tăiat colacul, s-a adunat lumea, a fost o masă și cu toți s-a rugat la Dumnezeu să aibă grijă de ei, să le dea sănătate, să le păzească moșâile, așa că fiecare zăpisc, fiecare troiță este un fel de biserică. Pentru că, cum spun, în lipsa bisericilor, lumea tot nu s-a lăsat fără Dumnezeu, nu pot să știe pentru ce, nu știu să știe să explice ce aia și ce înseamnă, dar știu că s-a pomenit de la ei bătrâni care a făcut asta, care a știut pentru ce a făcut și că asta este un lucru bun.